Cea mai bună muzică din 80 până azi l-am auzit pe Julio Iglesias, Saco a Dulce cu asta la... Este 19 și 37 minute, mini-vacanța se apropie de final și inevitabilul se întâmplă. Foarte multe informații din trafic în clubul de seară astăzi. Întrebasem ceva mai devreme cât costă trecerea cu bacul la Ostrov. Nu neapărat prețul e important, cât faptul că se stă foarte mult la coadă. La Ostrov costă 17,5 lei, dar am stat 2 ore, ne scrie Bogdan. Nu veniți cu bacul, am stat 3 ore, preț 17,5 lei, ne scrie și Ramona. 2 ore și jumătate la Ostrov, ne scriu pe rând prețul Laura, Andreea și Georgiana, mulțumim frumos. Este jale la Cogălnicianu. Știe cineva de ce se merge greu spre Cogălnicianu în trafic?